Deci acesta este motorul. Așa. Desfacem aici la... Nu dă niciun fel de gaz. Deci compresia este chiar în regulă. Antigenul se vede că nu fierbe. Deci vă mai arăt încă o dată. Motorul este pornit. Nu dă gaze deloc. Așa. Cum se și vede. Mașina nu are mulți kilometri, dacă sunteți atenți. Are 99.000. Și uitați cum se torează de frumos.